Bună dimineața, domnule președinte de ședință, stimați colegi, declarația mea politică se intitulează Explozia prețurilor la cereale. Prețul porumbului a urcat la sfârșitul lunii aprilie la cea mai ridicată valoare din ultimii 8 ani. Dezechilibrul dintre cerere și ofertă a apărut mai ales ca urmare a cererii foarte mari din partea Chinei, care își reface fermele de porcine grav afectate de pesta porcină africană. Au apărut surprize în legătură cu suprafețele cultivate în Statele Unite și este pusă sub semnul întrebării recolta din Brazilia. România a ocupat constant din anul 2015 primul loc în Uniunea Europeană la producția de floarea soarelui, dar și la suprafața cultivată. Prețul grâului a crescut cu aproape 50% pe piețele internaționale de la începutul anului, în vreme ce prețul porumbului este mai mult decât dublu față de aceeași perioadă a anului trecut. Printre cauze se află cererea mai mare, mai ales din partea Chinei și perspectiva reducerii producției. Pentru România, vestea ar putea fi una bună pentru sectorul agricol, care a avut anul trecut un an foarte slab, doar 3,8% din produsul intern brut, din cauza valului de secetă pedologică cu care s-a confruntat întreaga Europa și a avut efect net de scădere economică. Potrivit datelor Ministerului Agriculturii, România a exportat anul trecut în spațiul intra- și extracomunitar o cantitate de 1544 milioane de tone de semințe de floarea soarelui, încasând aproape 606 milioane de euro. În luna mai a acestui an, porumbul românesc s-a vândut chiar și cu 243 de euro pe tonă, potrivit datelor publicate de Comisia Europeană. Este cel mai mare preț din ultimii 8 ani, în trend cu tarifele de pe piețele internaționale. Însă, se așteaptă ca aceste creșteri să ducă și la scumpirea alimentelor. La nivel mondial, o apreciere similară s-a înregistrat în cazul grâului, unde contractul de referință a fost cel mai mare preț din ultimii 7 ani. Creșterea cotațiilor la porumb face grâul mai atractiv pentru a fi folosit ca nutrient pentru hrana viitorului, în special în condițiile în care fermierii amână să-și vândă porumbul pentru a profita de creșterile viitoare de preț. Porumbul se termină și cea mai ieftină alternativă este grâul. Acesta înregistrează creșteri semnificative. Pe măsură ce se va consolida, tendința de creștere a prețurilor cerealelor ar urma să amplifice pericolul creșterii inflației. Și România nu va fi ferită de pericolul scumpirilor, chiar dacă are șanse mari să beneficieze în continuare de cel mai mic preț din Uniune, aflat potrivit Eurostat cu 47% sub media europeană. Impactul asupra prețurilor se resimte mai ales în țările mai sărace, iar restricțiile economice ale momentului afectează în special țările cu infrastructură digitală redusă și în care procente mari din populație sunt angajate în segmente care utilizează intens forța de muncă. Chiar dacă vremea a fost nefavorabilă până acum, culturile arată bine, ajutând astfel pe agricultori să diminueze din pierderile suferite anul trecut. Calotă Florică, deputat PNL.